În orașul acela bolnav am iubit 3 femei. Una e de acum bătrână și îi seamănă din ce în ce mai mult morții. Una e lângă mine, amintindu-mi că și ea va muri. Oficiază carnal oculta prezență a morții. Una a rămas în orașul acela bolnav și plânge sângele meu după ea, căci nu o voi mai atinge, cum nu voi mai atinge tronul morții. O voi numi Rimaia și numele ei voi pluti, ca un sicriu de nufăr, până ce mă va opri cu pieptul o lebădă. Bună seara și bine v-am găsit la episodul al doilea, sezonul al doilea, Q&A. Actorii se întreabă, Q&A de carantină. Bine ați venit! Sunteți alături de giganții, de monștri, de titanii, de atlanții culturii române. Permiteți-mi în seara aceasta să vi prezint din nou, chiar dacă nu are rost să o mai fac. Suntem alături de Radu Lărgeanu, acest oxigen, gură de oxigen a mișcării culturale românești. Bună seara, Radu! Bună seara! Crăciun fericit! Crăciun fericit la această ediție aniversară. Suntem alături de Adrian Cucu, Sulful, acidul sulfuric al spațiului civilizațional românesc. Bună seara, Adrian! La această ediție aniversară de Crăciun, dedicată Crăciunului și pentru Crăciun. Bună seara, Miron Maxim! Bună seara, domnule Dragoș Pop! Aceste cher și busolă, rigla și compasul multiculturalității și al întâlnirilor cu deschideri infinite. Bună seara, îi spun stejarului culturii românești, Herlo Cătălin. Bună seara, Cătălin. Bună seara, bună seara. Și alături de dumneavoastră, unicul, eu. Să trecem. Suntem astfel, după o asemenea prezentare, la primul moment al acestei serii, care o dorim înviorată și plină de veselie, precum am început-o. Adolescenția. Tădân, tădân. Aceasta este rubrica cu și despre adolescență, adică din prea plinul, din tumultul nostru experimental și exponențial, din cultura noastră vastă și din enormul nostru talent, vă oferim doar pentru voi care vă uitați, adolescenții noștri, câteva sfaturi. Vom vorbi astăzi despre muncă și despre iubire. Voi începe cu sulful, cu acidul sulfuric. Adrian Cucu. Ai pentru adolescenții care ne privesc câteva sfaturi, care ne-au scris, care ne-au întrebat, ne-au rugat, vă rugăm. Dați-ne. Bă, dar de ce tot eu primul? Scuză-mă, Adrian Cucu. Voi trece mai departe. Rigla și compasul, dragă Miron. Te rog să ne dai câteva sfaturi pentru adolescenții noștri. Dacă ai ceva despre muncă, să le spui, ceva despre iubire, începe cu ce vrei. Dar de ce tot Miron primul? Scuză-mă, voi trece mai departe. Vreau să-i dau locul meu colegului Cucu. Mulțumesc. Perfect. Mulțumesc. Dragă acidul sulfuric al spațiului culturii românești, Adrian Cucu, pentru adolescenții noștri, câteva sfaturi despre iubire să încep. Despre iubire, dragii mei adolescenți. Iubirea este ceva care când crezi că o ai, nu o ai și când crezi că nu o ai, o ai. Nu ai. Când crezi că nu o ai, atunci e sigur că nu o ai. Asta e ideea. Așa încât, până să dați de iubire, eu vă propun, înspre salvarea voastră a tuturor, până o întâlniți efectiv, Să vă spălați pe ochi. să o mimați, doar mimați-o. Nu mai Pe cine? tot credeți că iubire. Pe iubire. Pe iubire. Pe iubire, da. Mimați cât puteți iubirea, mimați chiar și o relație întreagă. Și Orgasmul, mimați hărnicia, mimați căldura, mimați interesul, mimați atenția, mimați frumusețea, mimați tot ce vă vine, pentru că doar prin exercițiu, la un moment dat, se va ajunge la iubirea adevărată.
Am o întrebare scurtă. Te rog. O mimezi pentru ceilalți sau pentru tine însuți? Păi, dar e ca la teatru, Miron, Maxim, acest compas și riglă sau ce... Și riglă, e chiar. Așa, acest riglă și compas e chiar. Pentru tine o faci, că e ca la teatru, ca să faci rolul cât mai bun, după ce ai repetat mult, pac, la premieră iese brici. Okay. O mimez ca funcția mimesisului, adică pentru a o învăța, nu ca funcția fake news-ului, adică pentru a o înșela. Dar nici nu are rost să mai pomenesc, no doubt about it. Super. Despre muncă... Am o rugăminte la colegul Adrian. Oare poate să ne arate să mimeze un pic iubirea? Da, doar o privire. Un cuvânt, mimează-ne un cuvânt care definește iubirea și o privire. Dați-mi un cuvânt. Arbore. Arbore? Atenție, sunteți pregătiți? Da, mai aproape camera puțin. Atenție. De Crăciun. Asta e. Dar arborele? Păi... A fost arborele prin care bătea vântul printre crești. Ce Crăciun. Corect. Corect. E perfect. Asta e. Asta e. Eu mă așteptam să fie arborele ăla din Stăpânul Inelelor, ăla care... Dar dacă să zice nimeni... are going to war. Ba, acum cum stau întins, nu mi-am luat energia să fac chiar așa ceva. Nu, dar nu trebuie să o iei. Bună, scuză-mă că... Chiar nu trebuie să o iei. Chiar nu trebuie să o iei. Lasă acolo. Scuză-mă că încerc să te strivesc cu a doua întrebare despre muncă, ce presupun nu-și are sensul. Dar ai vreun sfat pentru adolescenți în chestiunea muncii? Da. Marele acid sulfuric. Dragii mei adolescenți, e foarte important. Ceea ce vă spun și o să uitați oricum, pentru că voi fiind adolescenți, nu băgați nimic în seamă și nu ascultați de nimeni. Dar vă spun totuși că nu se știe niciodată când va ajunge în analele istoriei aceste cuvinte frumoase. Referitor la muncă, nu munciți, urâți munca, lăsați-o în pace, fugiți de ea. Și de ce spun asta? Pentru că ea, ca și iubirea, oricum va ajunge din urmă. Profitați de libertate, pentru că vă va marginaliza, vă va băga în sclavagism, vă va umili și vă va manipula munca cum nici nu visați. Mulțumim. Adânci cuvinte, mulțumim, dragă. De asta îi se și spune acidul sulfuric. Practic, nu vă îndrăgostiți, nu iubiți, nu munciți. Pentru că oricum o să aveți parte cu prea plină măsură de ele. Și mai departe la Miron. Pe scurt aș fi zis, mă scuzați, vorba bancului, dar este o emisiune culturală, nu. Te rugăm, permitem și un banc. Permitem. Nu coștiți, mă, vrei, nu dacă vrei, știm, atunci... vremea trece, mă, copile, nu. Am înțeles. Da. Mă, copile, iubești, nu iubești, vremea îți trece, măi, copile. Ne poate. Bine, mergem la rigla și compasul, acest Miron Maxim, acest cartezian al teatrului. Te rog, despre adolescenți. Această curtezană. Această carteziană. Te rog. Liniște o secundă, domnul Cucu. Sau, cum îmi place mie să spun, fântână carteziană. Că e mai... Această fântână carteziană. Da. Eu am un sfat care înglobează ambele aspecte, și munca și iubirea. E în două părți. Să ai curaj și să ai pe cineva care să te protejeze. Sau, cum ar spune eroul meu Arnold, ar zice ceva de genul You have to have courage. And now, come with me if you want to live. O întrebare. La iubire, la întrebarea cu iubirea, ce să ai să te protejeze când ești tânăr? Munca! Curaj? Sau ceva exterior? Ceva exterior sau
hai să zicem, un înveliș foarte subțire, exterior, dar care să sperăm că Te referi ar fi acolo. Te referi efectiv la actul fornicației și acesta trebuie protejat în partea anatomică extrugentă? Nu la fornicație. Pentru că mie nu-mi plac insectele. Ok, să ne înțelegem. Da. Deci după iubire, că cu acțiunea persoanei respective, că e fără, ai nevoie de cineva care să te protejeze în instanță. Exact. Sau în pușcărie. Sau în pușcărie. Mai bine. Așa. Deci să concluzionăm. Ai nevoie de curaj în iubire și ai nevoie de protecție în muncă. Că e protecția muncii, că e logic. De unde și protecția muncii, corect. Funcționează oricum. Da. Și atunci, într-una singură, de unde și protecția muncii în iubire? Mulțumim, vorbe adânci, dragi adolescenți, stați pe recepție. Dar n-am ajuns așa de jos, încă ca și colegul Cucu, încă nu sunt acolo. Nu, în Hades, în al 9-lea cerc al infernului. Mai trebuie să cobor mult. E foarte sus, dar dumneata, echerul și compasul, ai băgat adolescenții în confuzie. De aici eu am înțeles că munca e iubire și iubirea e muncă. Asta că îi lămurești tu, i-ai lămurit. Perfect, pentru că dumneata, domnul Cucu, nu mai ești de mult adolescent, de-aia e confuz. Ești confuzionat, însă pentru adolescenți e foarte clar. Mergem la stejarul culturii române. Cătălin, Herlo Cătălin, spune-ne, te rog, câteva cuvinte pentru adolescenți. Am o piesă în care joc împreună cu colegul meu Răducu, Radu, cum îi zicem noi. Da, sau gură de oxigen, gură de oxigen. Îi zicem, da. Sau șchiopul. Sau șchiopul, da. Nu mai știu foarte, că n-am mai jucat-o, că suntem în pandemie de mult. Dar despre muncă am eu un monologaș acolo foarte frumos, scris de un domn dintr-o țară civilizată, Italia, nu dau nume, în care spune ceva de genul munca, și ăsta e sfatul meu, dacă se poate, e cea mai idiotă chestie inventată vreodată. Dacă știi, Radu, poți să confirm, și confirma printr-un râs mic. Munciți toată viața ca să vă cumpărați ceva, ca să demonstrați ceva, pe când, de fapt, totul e deșertăciune. Asta ar fi un mic compendiu, dacă vreți. Ediția de Crăciun. Da, ăsta e rezumatul pentru tineri din acest monolog. Nu că nu ar trebui să muncească. Bineînțeles, toată lumea trebuie să muncească, exact cum a spus Adrian, cum a spus Miron. Toți trebuie să muncim, pentru că altfel nu avem niciun rost în lume și doar muncind, ca să fac așa o punte, doar muncind putem găsi iubirea. Iubirea în muncă. Frumos! Deci astea și atunci, da, lucrurile cumva se leagă, cum să zic, au așa, ca și, dacă țineți minte, se vorbea într-o vreme despre podul florilor, puntea... Da, puntea așa, Prut, da. Așa este și cu munca și cu iubirea. Dacă iubești foarte mult, trebuie să muncești la asta și dacă muncești foarte mult, ajungi să și iubești. Vreau să te întreb, asta te duce cumva și cu gândul sau te duce la concluzia da, sau te îndreaptă înspre dacă muncești poți să-ți găsești iubirea, dar în același timp poți să-ți găsești iubirea și la muncă? Da, și la muncă, și în muncă, și prin muncă. Și da. Eu am o întrebare. Super, te rog. Poți să-ți găsești iubirea la muncă forțată, de exemplu? Poți să o găsești și la muncă forțată, dar atunci mai repede te găsește ea. Exact, și eu cred că e vorba de mai multe iubiri acolo. Da, acolo sunt iubiri fără număr. Dar poate știe Radu mai multe despre asta. Da, să ne îndreptăm spre gura de oxigen a literaturii române, a culturii române, spre această moleculă de oxigen. Scuze, Radu, te rog. Ca să concluzionez, cred că iubiți și câinii vagabond. Pentru adolescenți. Tu știi că ai mare priză să fac o scurtă la adolescente, știu. Da. Dar nu mai pot să mă duc la pușcărie iar. Ascultă. Dragi adolescenți,
Iubiți ce munciți și munciți pentru ce iubiți. Munciți pe cine iubiți. Ok. Zbiți. Perfect. Este super. Groaznic. Încă o dată, mai spune-ne, te rog, o dată, că vreau să notez asta. Deci, Iubiți. Și eu. Ați notat? Da. Iubiți Eu ce țin minte, munciți. promit. iubiți ce Iubiți ce munciți. munciți Da? și munciți pentru ce iubiți. Ai scris, Miron? Ce iubiți. Iubiți. Perfect. Și ridițăm întrebări la sfârșit. Iubiți ce munciți și munciți pentru ce iubiți. 3 Bravo. puncte. Minunat. Eu aș încheia, dacă îmi permiteți și mie, cu vorbele de căpătâi ale nu. maestrului meu spiritual. Perfect, Acum, mergem mai departe. Zic că nu, că Uite dacă la mai emisiunea. Hai că trece timpul, hai că maestru spiritual trebuie auzit. Îl știți, îl cunoașteți pe maestrul meu spiritual, este unchiul Gavriș, de 88 de ani, din Gilău, care mulți înainte. Mulțumesc, e mort. Mulți Care înapoi. mi-a spus, mulți înapoi. Mulți au fost. Munca pe prost îl caută și despre iubire e important să iubești pe toată lumea. Pe unde-i prins. Ok, și acum am ajuns la a treia rubrică, o rubrică extrem de drăgălașă, se numește Hijack Moș Gerilă. Și de ce spunem Moș Gerilă? Pentru că avem o trupă care l-a urmărit pe Moș Crăciun și l-a răpit pe Moș Gerilă. În final, pentru că e singurul pe care l-a găsit beat pe străzi. Așa încât Moș Gerilă a fost jefuit mai degrabă decât răpit de tolba cu scrisori, în care tolba s-au găsit doar 2 scrisorele, din partea cui credeți? Exact, 2 personaje extrem de importante, marcante ale culturii noastre. Vorbim aici despre, desigur, probabil cel mai mare regizor a acestui secol al spațiului cultural românesc, balcanic, sud-est european și printre primii 2 sau 3 regizori ai ultimului deceniu Răzvan Mureșan, pe care umanitatea i-a dat. Și nu este Răzvan Mureșan. Florin Misirianțu. Nici Florin Misirianțu. Mai avem 1, 2. Da, este, cu toții îl știți, este un coleg de-al nostru, domnul Mihai Măniuțiu. Și trăiască, domn director. să trăiască, da. Asta am vrut să spun. director. Dacă vreți să-l salutați, Sărbători este chiar fericite. ultima șansă. Domnul După director, această sărbători rubrică. fericite să aveți. Crăciun fericit. Alături de copii, de soții. Alături de ce? Că nepoți, e de... pandemie, cum poți zice alături de Păi ceva? și ce dacă e pandemie, Așa. că stea singur săracul de Crăciun? Da, Nu singur pe stai, balcon. Singur pe Așa, balcon. am găsit o scrisorică adresată lui Moș Crăciun, dar am găsit-o în torba lui Moș Gerilă și ce credeți că își dorea distinsul nostru director, domnul Mihai Măniuțiu, probabil cel mai mare regizor în viață, ce credeți că își dorea de Crăciun, de acest Crăciun 2020? Miron? Ce își dorea pentru acest Crăciun, atunci Nu, când a nu, scris nu. scrisoarea În toată viața lui. Nu, În toată se viața referea... lui, ce își dorea el, de când era mic. Extraordinar. Nu, el a scris scrisoarea în 83 și își dorea ceva pentru 2020. Corect, pentru că atunci l-a întâlnit pe Moș Gerilă și i-a lăsat. Bun. Să presupunem și asta. Moș Gerilă a fost hijackuit chiar astăzi. Așa încât este vorba de 2020. El s-a dat Moș Crăciun, dar oamenii noștri, voi știți despre cine vorbesc, l-au bătut până a recunoscut că e Moș Gerilă. Miron, spune-ne, te rog, ce crezi că își dorea domnul Măniuțiu? Nu știu câtă lume îl cunoaște pe domnul Măniuțiu, dar eu am avut de-a lungul anilor ocazia să-l cunosc îndeaproape și știu că are o pasiune. Cât de aproape? Are o pasiune pentru șnururi de ochelari. Da. Țineți minte, probabil l-ați văzut. Îi fac șnururile de ochelari și cred că chiar le colecționează. Cred că sunt. Stai să vedem. Cine se pricepe. Ești foarte aproape de ceea ce își dorește. Spune aici. Și e ceva special, este irizibil, dar cred că asta scrie, că sunt 3 cuvinte. Șnururi de ochelari. Da. Printre altele. Bravo! Dar asta e ce a spus ca un fel de rugăciune, cumva. Adică n-a ștenut pe hârtie. Deși, dacă i-a și spus, te rog să-i transmiți lui Domnul Dumnezeul meu că aș dori, da. Și a scris că, de fapt, mi-a adus aminte, a scris cu o cerneală invizibilă pe hârtie și trebuie să o pui pe lamp. Șnururi de ochelari. Bun, mergem. Bun, Radu, te rog, mai departe. Da. Cred că domnul director
a scris lui Moș Gerilă în felul următor. Dragă Moș Gerilă, te rog frumos să mă ajuți. Am încercat din toate puterile și nu știu cum să fac, poate reușești tu să facem cumva să-i mărim salariul lui Radu Lărgeanu. Asta ar fi una. Pare rău, nu scrie nimic despre asta aici. Dar nu se știe. Nu se știe. Da. Nu știu ce aduce moșul. Mai departe, bun. Dar facem cumva să scrie. Facem. Uite, e un L mare. E din ce în ce mai mare L-ul. Ai dreptate, da. Și cred că și-ar mai dori, domnul Mihai Măniciu și-ar mai dori ca următoarele sezoane din Q&A, actorii se întreabă să fie actorii se întreabă în concert. Bine, Răducu, liniștește-te. Absolut groaznic! Mergem mai departe la... Și străfulgeratul țurțure prin tot corpul. Atunci să te străfulgere și un răspuns. Da, eu știu că părerea mea, eu cred că voi fi cel mai aproape de răspunsul adevărat. Domnul nostru director, Marele Mihai Mănuțiu, Regele animalelor. Regele animalelor din teatru, cred că își dorește o clonă a actorului Matei Rotaru, în cazul în care acesta răcește pentru că se închide teatru. Dar de ce? De ce spui asta? Matei Rotaru joacă peste tot. Este omniprezent, el este Dumnezeul nostru al tuturor actorilor din teatru. Și cumva se regăsește Mihai Mănuțiu, îl vede pe Mihai Mănuțiu cel tânăr în Matei Rotaru? Se poate. Știi, orice regizor are dorința de a fi actor și orice actor are dorința de a nu fi regizor. Bun, Cătălin, stejarul culturii, ce crezi că își dorește? Deci am reținut. Deci eu cred așa, că în această scrisoare, dacă o luăm așa pe la 83, când zicea Miron, și așa la Moș Gerilă, așa, el își dorea foarte mult, pentru că deja în 83 era un tânăr mare regizor. Da. Nu? Era un tânăr mare regizor, care a terminat. Scrisese ceva pentru compania Audi, ceva cu cercurile. Da. Făcea cu aur, cu nu știu ce. Spunea, cred că își dorea, Doamne Moș Gerilă, dă-mi și mie posibilitatea să fiu directorul unei trupe extraordinare. Iar acum, în 2020, în pandemie, și-a completat această dorință și a spus, Doamne Moș Crăciun, Moș Gerilă, ce-o fi, dăm, te rog, posibilitatea să mai fiu încă 2 mandate directorul, managerul acestei trupe extraordinare. Totuși aici pe final mai scrie ceva, eu cred că și-ar dori o altă trupă. Pentru că și scrie aici. Dacă e posibil să-mi îndeplinești astea bine, chiar acum și dă o dată, conform spiritului mănuțian, cam pe 15 ianuarie să fie gata treaba. Vă aștept la scenă. Dacă nu, și scrie foarte clar, o altă trupă. Plus Matei Rotaru. O altă trupă. Plus Matei Rotaru. Da, în afară de noi, cine să vină? Holograf, cine să vină? În afară de noi poate veni Matei Rotaru, pretinzând că e o altă trupă. Matei Rotaru and Friends. Matei Rotaru and Clone. Matei and Company, Matei și asociații. Să nu ne înțeleagă lumea. Poate cei care ne privesc nu sunt mari fan teatru și nu cunosc pe Matei Rotaru. Nu ați pierdut nimic. Însă dacă veniți la teatru, ați câștigat o lume. Vrem să salutăm pe Matei cu această ocaziune și să-i spunem, Matei, o să intri în trupa noastră, la actorii se întreabă... În curând. Nu cred. Ba, da, cum moare primul dintre noi e Matei. Răduc urmează să fie operat. În consecință, stay close. Stay tuned. Da, nu, din păcate Răduc își ia telefonul cu el și de pe patul de spital face emisiune. Am mai găsit în tolba domniei sale încă o scrisorică. Și este tot de la un om de cultură foarte apropiat de cei doi menționați de domnul Mănuțiu și de domnul Tonta Gabor, Loredana Groza. Dar fiind o aceeași vârstă. De aceeași vârstă, dar operații diferite. Da. Așa încât am să întreb pe stejarul culturii române, ce crezi că și-a dorit Loredana? Stejarule, ce și-a dorit Loredana?
Și nu vorbim că acum stejar și că nu, că e frumoasă cu crengi sau ceva. Cred că și-ar dori, nu știu, nu vreau să fiu nici rău, nici condescendent, nici... Dar ați văzut-o în ultima vreme. Da. N-am văzut-o că Loredana. nu e ea. N-am mai văzut-o Exact. în ultima vreme. Pare că și-a făcut exact ceea ce își dorea. Adică știi când îți iei și... mă rog, și-a făcut așa Așa? Și cred că îi trebuie aici o cordeluță să țină toată șmecheria, că am impresia că cedează din spate. Știi, când tragi foarte tare de asta, alea trebuie să țină și menghină și de astea. Asta e una și cred că nu știu ce-și mai dorește ea. O mistrie, o ceva pentru glet, pentru chestiile astea. Scuze, dar în timp ce ziceai că vrea să-și întindă cucu, totuși cu ce tot îți întinzi acolo? Să ne întinde și la mine. Și el e un fel de... Și tu, Adrian, ești un fel de Loredan. Loredan Bidman. Loredan Adrian. Am văzut-o pe doamna, n-am tot respectul pentru arta ei, nu e așa, Miron? Da. Semănați, sunteți acolo? Da, e atât de prinsă încât am impresia că aici ai prinsă cu o cordeluță în spate, știi? Că suntem în comuna primitivă. Abar n-avem despre toate chestiile de fițe. E una prinsă cu niște chestii căpărați. Da. Cu sârmă și cu paten. Așa, și dacă bagi o botă și faci așa cu ea, Și gard. se strânge. Da, nu. Cred că își dorește de la Moș Crăciun toate cele bune. Serios, gerilă, da. Toate cele bune și le dorește. Nu. Am făcut eu înainte un mic apendice, dar nu. Ea își dorește lucruri normale. Globuri, ciocolată și cozonac. Bun, mergem. Miron, ce își dorește Loredana? Nu știu prea multe despre Loredana. Așa că Adevărat, deosebire de noi. n-am reușit să pătrund în Universul ei. univers, în sensibilitatea ei. Nici Ana ta. Nici Ana n-a pătruns în sensibilitatea ta. Da. Nu, pe Cu muzica, cu arta, cu... Asta nu e o problemă, da. Mi-aduc aminte de un schlager din anii 90 sau 2000, nu știu, nu mai sunt sigur. Colaborare pe care a avut-o cu trupa BG Mafia și ea spunea acolo foarte suav și angelic, ridică-mă la cer. Și probabil că ceva legat de asta, nu știu. Își dorește să moară. De aici putem să Și speculăm. să ajungă în rai, nu pot să cred. După aia să zică la... Putem să fim mai răi sau mai... Că tot e momentul Crăciunului, ridică-mă, da? Da, nu, Maxim, și când se întâlnește cu Dumnezeu să zică, da, de ce m-ai omorât? Eu, scuză-mă, nu te-am recunoscut. O să zic că nu vorbeam serios. Sau am crezut că... Bun, să depășim acest moment. Ridică-mă la cer, adică entuziasmează-mă până acolo încât deasupra mea să nu mai existe nimic. Până să ridică pielea. Aia de faci cu bota. Ridică pielea la cer. Ridică-mă până la botă. Adrian, Da. sulful, te rog. Cred că Loredane a scris lui Moș Gherilă că îi pare rău de poza pe care i-a arătat-o înainte de operația estetică și că se răzgândește și ar vrea să arate o altă poză. Pentru că întâmplător, știți, când mergi la operație estetică, doctorul te întreabă nu știți cum să nu știți. Voi nu sunteți voi acum, arătați cu totul altfel. Sunteți Loredana Groza. Normal, vă spun eu, când mergi la operație estetică și doctorul te întreabă cam cum ai vrea să arăți, să aduci cu cine, tu scoți o poză, cam așa aș vrea. Și întâmplător, sau probabil din cauza de grabă, Loredana a arătat o poză, prima cu Mickey Rourke, și de aici și greșeala. Cu cine? Cu un mic chirurg? Cu Mickey Rourke. Și doctorul a zis, te rog frumos să te răzgândești că n-aș vrea să iasă ceva rău, și atunci a arătat o poză cu cotabiță și puteți vedea.
E clar, Loredana, cu alte cuvinte, ești în asentimentul meu și eu cred acel lucru. Loredana își dorește încă o pereche de pomeți. Dar în orice caz, noi o salutăm pe Lori, ni se pare o voce fenomenală și îi mulțumim pentru că ne-a acceptat între prietenii ei. Bun, publicitate. Ne revedem după exact 40 de minute. Suntem la rubrica Inspire. Bine ați venit la rubrica Inspire. Cele mai bune, cele mai inspiratoare, mai creative produse ale civilizației contemporane. Iată primul produs. Suntem la Ghost Radar. Ghost Radar, Adrian Cucu. De ce este utilă? Pentru ce acest Dar produs? ce face? Ce face? Acest produs Dragoș, detectează fantomele din jurul tău. La ce este bun? La ce este bun? Te ajută în teatru, nu te ajută în teatru, te ajută în viață. Pentru ce crezi că a făcut? Cum să vă spun? E o aplicație asta sau ce e? Aplicație. Da. O aplicație. E o aplicație. Un produs al minții artei moderne. Este foarte util pentru foarte mulți actori. Bine, nu e frumos pentru că ei sunt ajutați în acest fel. Pentru mine nu e util, pentru că eu fără această aplicație oricum îmi văd toate stafiile din jurul meu. Toate personajele mele sunt prezente non-stop. Eu și când joc, nu am loc de celelalte personaje care își geloase pe cel pe care îl joc în momentul respectiv. Deci aplicația asta... Da. Țin minte că mi-ai și spus din când în când, tu auzi așa în cap, Ghost Radar. Da. Și eu aud și așa, Ghost Rider. Da, și mi-a focat. Ghostbusters! Ghostbusters! Da. Și asta în timp ce joci, cam ce personaje? Comice, tragice, dramatice? Nu contează, ele se întrepătrund. O iei razna, joci ceva comic și ai 3 stafii dramatice în jurul tău, care plâng și e o competiție. Da. Miron! Deci eu... Cior. Mă lua așa tare. Deja mi-e frică de fantome acum. Păi am văzut că eu am început să plâng și am schimbat repede. Repede. Păi eu cred că asta ar fi o aplicație reușită dacă ar avea și niște instrumente la dispoziție ca să te și armeze, să poți să gestionezi fantomele pe care le descoperi. Adică nu e suficient doar că știi că sunt. Nu e suficient doar că știi pentru că ele pot să fie ostile, pot să-ți facă rău. Dacă știți serialul Supernatural, întotdeauna au ceva cu tine fantomele alea. Deci să scoți Miron, iartă-mă. sare din telefon sau ce mai foloseau, ce instrumente. Nu e neapărat la Shakespeare în Hamlet, fantoma nu este rea. Iertați-mă. E o excepție. Maxim, nu poți să le dai instrumente la fantome. Că o să pună coada milea. Tu care te afli în situația să faci față unui asalt. Deci să cânti într-un spectacol de dar cu stafiile tale. Miron, tu n-ai părăsit de mult casa. Știu că de la începutul pandemiei n-ai mai ieșit. Da, deci se vede că e foarte serioasă. Adică eu chiar aș vrea să investesc în așa ceva, dar vreau să văd că, nu știu, vreau să văd niște upgrade-uri. Probabil că e 1,99 la acum poți să viitoare. Dacă ai Apple, poți să o cumperi. $1,99. Da, Cătălin, ce este utilă? Cătălin, este utilă? Ai recomanda-o cuiva? Cred că deloc. Poate este utilă, parcă tu ziceai înainte, este utilă pentru personajele celelalte din Hamlet, ca să o vadă, pentru că doar Hamlet o vede și până la urmă e penibil cumva, că numai unul vede și după aia începe cu răzbunări, cu nu știu ce, și ceilalți sunt foarte în ceață. Cred că e perfectă pentru ceilalți din Hamlet, nu pentru ceilalți, din Hamlet. Ăia să o vadă toți, domnule, ăla zice, nu știu ce, și atunci toată lumea care e acolo cu Hamlet, zic, da, domnule, ăsta e, și nu mai consideră pe ăla foarte nebun. Consideră așa. Păi numai că așa se termină. Mă rog, nici nebunat. Vorba aia, și nu mai ține 3 ore. Nu ți-ar plăcea? Da.
Să nu vezi un Hamlet de 3 da. ore, să vezi un Hamlet de o oră și un pic, cum se face acum la... Dar și nici gata, o oră, fantoma, imediat. fac și l-ai omorât. În rest, Da. nu cred că e foarte folositoare, mai ales pentru oamenii care stau la țară și au WC-ul în fundul curții și când ies iarna pe Uliță? asta și nu știu ce și se duc ei acolo să-și facă ce-și fac ei și dau drumul la telefon, că stau pe Facebook și atunci fac așa, pun și ei pe Facebook, să aibă asta să-și dea că e o fantomă lângă și tu ești la mama dracului în ceață, la 50 Dacă de metri de casă. practic nu mai ai intimitate. Că nu mai ai intimitate, dar poți să rămâi... Mă rog, dar Da. cred că nu e bună pentru ăștia. Și în general pentru omenire, nu cred că e Pentru foarte ăștia bună. nu. Dar pe de altă parte, dacă tu ai Mierlio și ai devenit fantomă, ar fi ok totuși Atunci că... da. Dacă Nu? ar fi eu, da. Dacă eu ar fi fantomă, da. Ai vrea că- să fii detectat dacă tu ai fi Nu, fantom. n-aș vrea, Miron. Aș vrea să fiu dacă aș vrea să mă întorc la cineva drag și așa, dar Nu, nu dar aș vrea știe să că mă s-a întorc și să-i fac Să-l fac surpriză. experiență, da. Vreau să-i fac Să-i surpriză, zic. nu vreau să-l avertizez dinainte sau să-l avertizez aplicația. Vezi că-ți vine ăsta și Da. o să te bântuie. Nu, Da. vreau să-l bântui direct și să-i dau cu Să-l atac bântui de direct. Nu, Da. Aș Deci vrea Ar fi tare pâinele să aibă bun. și fantoma acces la un dispozitiv de radar ca să poate să afle Human reader. ce om are pe telefon instalată aplicația asta, ca să știi? Așa, Da, cumva, aplicație la practic, aplicație. ar ajuta-o. Sau mai bine să nu fie aplicația asta și noi ca fantome, dacă ne întoarcem, să le dăm la ăia sperietură foarte mare. Știi? Dar ideea este că se întâlnesc două fantome, că nu știu că sunt fantome, dar se văd aplicație ca puncte roșii lângă un om. Dar Ce n-are cum. conflict? Dar ele nu pot să aibă, nu N-are pot să cum. prindă nimic în mână. N-are cum, că fantomele se văd între ele. Păi nu Bine, e... dar Miron, nu știi niciodată. O fantomă se poate ține de mână cu o altă fantomă. Da, Exact. dar nu Oamenii poate nu se ține pot telefonul, că telefonul trebuie să fie real. Da, Da, și trebuie aici să ne uite. întoarcem la problema iubirii pusă de Cucu la început. Da? Poți să te Exact. ții în iubire de mână cu altă iubire. Ideea e Da. să nu crezi că te ții de mână. Și Bravo. ideea e să nu muncești împreună cu ea. Corect. Exact. Ideea e să nu te vadă nimeni. Păi, iertați-mă, despre ce era vorba? Despre Radu, Ghost Radar. Da. Radu, spune-mi, te rog, găsești tu folositoare această aplicație creată de geniu uman? Ar fi foarte util, nu știu dacă se poate, ar fi foarte util să zică exact și cine e. Adică Cine e e o fantomă, dar cine e? Adică cine e fantoma de lângă tine? Bun, găsesc o fantomă, dar cine e? Bunicul? E... Nu cred că e nevoie pentru... Străbunica e. Ba cum să nu? Nu, de obicei Da, fantomele se prezintă. Sunt Da. fantoma tatălui tău. Întotdeauna Cred se că sunt- prezintă. Sunt, aici deja... Îmi place să se recomande. Da, aici sunt... Cine vă recomandă? Familia. Familia fantomelor mele. Auzi, dar aici sunt deja două curente, se citesc două curente de opinie aici tari. Ba că e folositoare, ba că nu e folositoare. Cătălin și cu mine spunem că nu prea e folositoare chestiunea la Păi nimic. cum Voi e ziceți, folositoare? Păi nu știi, ca să știi cine e. Păi dar dacă ok, e... și dacă știi, mergem mai departe cu raționamentul. Dacă știi cu ce te ajută. Păi poți apăra. Oricum faci atac de corp. Dacă vine, Dar înțelegi? dacă Păi nu-ți că fac fugi. nimic. Nu că Dar, fugi. dar ele nu-ți fac nimic. Unde cum fugi să de nu? fantomă, Radu? Da, sigur N-ai că cum să da. fugi de fantomă, Dar că tu de-aia nu știi fantome asta. să vină după tine. Bine, eu nu pot să mai fug, că nu mai fug eu, că... Ai văzut? Picior căscut. Așa că Da. pentru tine e total inutilă aplicația Ai asta. fugit atâta de lege. Am fugit Ce să atât. mai fac? Nu m-am Ok, fugit și acum atât. o întrebare suplimentară pentru toți, să răspundeți pe încrucișat. Te poți îndrăgosti de o fantomă? O fantomă se poate îndrăgosti de tine? Aveți cazuri? Da, absolut da. Da. Da, și eu, da, clar. clar. Dacă aia a fost fantomă, da. Radu? Nu știu. E foarte simplu, Miron. Nu știu. Dacă pleacă în 5 minute de la tine, e ca o fantomă. Bun. Nu, vezi, și aici te urmărește fantoma. Bun. A făcut cineva, Eu. are cineva vreo experiență recentă cu vreo fantomă? Se poate zice pe post? Păi Miron, ai spus că e aia. Da. Acum sunt totuși unele lucruri pe care nu le spun. Chiar dacă nu pare, dar... A trecut o fantomă. Bun, mergem mai să trecem departe. Asta a fost un Suntem- înger.
Scuze. Sau așa ceva. Ajungem Inspire, secțiunea a doua. Iată, vă prezint al doilea mare produs al minții și civilizației umane. Extraordinar. Așa da. Enjoy Twilight Așa da. Paper. Huu! Vom începe cu Răducu. Răducu. Măi, E îți dă așa, folositoare. da, sigur că da, îți dă un sentiment așa de siguranță. Eu am pățit-o, adică m-am dus la baie, am stat cât am stat și după aia am vrut să plec. Dar când să plec, mi-am dat seama că nu mai e hârtie igienică. Același sentiment și la supermarket. Poate ați pățit-o. Atunci Da. ce? Da, în Nu. martie și Nu, aprilie. și acum nu o să aveai spun același fiecare sentiment. ce a făcut, cum s-a dus și cum a rezolvat. Nu. Dar între timp stai și dai Și te scroll. bucuri. Te Asta bucuri. sensul este de enjoy. Sensul este de plăcere. Ce să caute Da, acolo? Dacă nu plăcerea? Plăcerea e în capătul sau în fruntea tuturor lucrurilor. Corect? Miron. Corect. Mie mi-ar plăcea să folosesc așa ca un fel de fidget, așa, ca să-ți treacă timpul. Dar mi-ar plăcea să aibă și o funcție în care să te pună, cu siguranță v-ați gândit și voi la asta, să te pună să o înfășori înapoi după ce o desfășori. Adică asta mi s-ar părea... Ți-ar plăcea? Ți-ar plăcea? Da, mi se Da. pare extraordinar. Da. Da, S-o păi pot mie, adică să ai... Asta e fain. Păi tocmai asta e fain. Că o desfășori și nu mai trebuie să o pui la loc. Da, Nu știu dacă dacă asta e cumva... fain. Nu știu dacă... Cătălin, intrăm încrucișat. Ce părere ai? Da, mie mi se pare că e o aplicație extraordinară. Da. Și eu o văd ca o alternativă la, L-a citit. ce să zic, nu, la citit, la jocuri, la Need for Speed, la Candy Crush, la... Da, exact. Înțelegi? Mi se pare, când dai așa foarte repede, știi, ca și când ești pe PlayStation sau pe ce ești tu acolo și, practic, da, Dar e pe o de altă alternativă parte- foarte bună. Exact. Pe de altă parte vreau să vă întreb și să întreb și pe Cucu. Sper că acțiune... e pe bani. Sper că o cumpărăm dacă o luăm. Da, e pe Adică nu bani. luăm free. Nu, Pentru nu că e free, nu. Trebuie să dai pentru că e pentru cei aleși și bogați. Da, și aplicația pentru- asta. Așa mi se pare, da. Da, și artă. Vreau să vă întreb, mai ales pe Cucu acum, oare te ajută, îți lămurește gândurile acest exercițiu mecanic, te face să scapi de fizic, da? Și spiritul tău să zburde liber și să-ți rezolvi tot felul de probleme? Nu, nici vorbă. Această aplicație ajută doar dacă este în paralel și în tandem cu aplicația de dinainte cu stafiile. Pentru că dacă tu stai liniștit pe WC și apar dintr-o dată stafiile și tu faci pe tine de frică, noroc că ești acolo și atunci nu e o problemă, le pui pe stafii să dea cu degetul să facă scroll pe alea și tu ai timp să fugi. Sau dacă stafiile fac lângă tine același lucru, le poți sugera hârtie igienică pe care să o folosească. Și după cum se știe, stafile nu pot să refuze așa ceva, pentru că Păi le place da. rutina. Le place rutina și atunci Păi da, ele în asta trăiesc. nu pot să reziste la... Aș vrea să închei, dacă se poate, discuția asta, spunând o singură chestie. Această aplicație te scoate dintr-o grămadă de chestii. Bravo! Aici am vrut să ajung. Foarte bine ai concluzionat. Perfect. Deci te scoate, e foarte bună. Trebuie cumpărată, vedeți de desubt, dați subscribe la canalul nostru și veți primi veți primi 5 aplicații gratuite, fiecare în valoare de $20. Deci mai departe și ajunge la poșta redacției. Hello, poșta redacției. Bine ați venit la poșta redacției. Suntem la ediția aniversară, ediția de Crăciun și vom începe întrebări rapide. Nu trebuie să răspundeți toți decât cei inspirați, adică doar noi 5. Prima întrebare. Ce este lerul? Adrian Cucu, ce este lerul? Lerul este un lichid. Un lichid cam cât într-un pahar de țuică, un lichid verde este, și care de obicei E folosit înainte de sărbători apare ușor din ureche și curge pe gât așa în jos la auzul colindelor. La The Walking Dead. Exact. Când auzi colinde, apare lerul. Și pe aici. Deci e lichidul metasimptomatic, cum ar veni.
Dacă vrei tu să fie ăla, poate fi și ăla. Sau metasimptomatic hrușcian. Sau e o travă pe care a turnat-o în ureche tatălui lui Hamlet. Tatălui lui Hrușcă. Și aici face legătura cu stafia și cu Fantoma. Da, pentru că n-avea aplicația și el a băgat în ureche. Da, deci vedeți cum toate ajung și se... Se leagă. Se leagă pentru că această emisiune, da. Această emisiune are un fir roșu, totuși. Da. Practic, lerul e... Ce să o mai întindem? Lerul întrebarea totală. A fi sau a nu fi? Sau a nu a fi? Sau anafia. Da. Sau anafia. Bun, Râdu, cu ce e lerul? Ce e lerul? Lerul e moneda de schimb a colindătorilor. Are pe față pe Ștefan Hrușcă, pe spate Fuego. Și schimbă între ei tot felul de chestii cu ea. Este o monedă virtuală ca Bitcoin-ul? Da, sigur că da. Cât valorează un ler? 2 cepe degerate. Merge cam aproape de Bitcoin, de 18.000, 19.000 de dolari sau e mai jos? Nu chiar așa, depinde și de perioada anului. Eu cred că la Hrușcă merge. În decembrie merge la 18.000. Asta zic că există o bursă a lerului. Da, sigur că da. Și pe bursa asta a lerului, în decembrie, când e bursa cea mai sus, la indicele Dow Jones, Hrușcă ler, la indicele de 500, cam cât ar fi un ler? 5.000, zic eu. 50.000. Și atunci cât să fie vara dacă plătești cu ler la Mamaia, de exemplu? Ăla e gratis. Putea scade, nu. Scade, așa e. 10. E un bun de vacanță de la de nu putem. De ce e bun lerul? Da, moneda aceasta virtuală a marilor artiști, lerul, de ce e foarte bun? Pentru că nu trebuie să minezi mult. Da, știi? nu trebuie curent decât atunci, în momentul concertului. Exact. Deci clar. Să mimezi. Și nu trebuie să mimezi mult, exact. Bun, mergem mai departe, deci v-am lămurit lerul, ați înțeles, este moneda artiștilor. Păi Maxim n-a zis, Cherol n-a zis de ler. Ba da, ne-a spus că... Da, spune Maxim. Nu, eu am o contribuție ca de obicei intelectuală și eu văd lucrurile puțin altfel. Adică eu cred că lerul e de fapt o formă arhaică sau cumva veche, tractată mai de demult. Flair. Da, am înțeles, nu trebuie tradus. Aici. Flairul e flair. Știm cu toții că flairul te poate ajuta să ieși din orice situație stânjenitoare până la urmă. Flairul este rădăcina catenară a cuvântului flair. Exact. Perfect. Nu e asta, este o monedă. Mergem mai departe. Numai puțin. Și dacă tot nu m-ați întrebat, scuze, am Cătălin. să vă spun părerea mea. Părerea mea este că lerul, vorba cântecului, e ler. Da. De unde și lerul ler și iarăși ler. Deci lerul e ler de mai multe ori. Lerul practic nici nu poate fi singur. Sare din ler în lerul. Și atunci lerul e ler și iarăși ler, sau cum o fi, părerea mea că lerul e ler. Este o noțiune perfect egală cu ea însăși, ca să fim... Și suficientă în același timp. Da. Este celebrul șarpe care își înghite coada continuu și este viața la nesfârșit, la infinit. Da. Lerul e ler în ler. Clar, foarte frumoasă metafora. Totuși, nu este asta. Lerul este moneda de schimb. Mergem mai departe. A doua întrebare. Am strâns chiar cele mai bune întrebări trimise de voi pe poșta redacției. Din cele 1000 am selectat 8. Iată pe a doua. Când strângi sau cât timp păstrezi pomul de Crăciun, Adrian Cuc? Eu nu am pom de Crăciun niciodată. Bun, mergem mai departe. Întrebarea a treia. Dacă Cătă, când strângi sau cât trezi pomul? Cât vrea Oana. Corect. Și eu am același răspuns cât vrea soția mea. Miron, tu având în vedere că ești doar cu fantomele? Când îți transmite el prin subspațiu, îți dă... Încep să visezi urât și în momentul ăla știi că trebuie să... Când se ridică la cer, nu-i așa? Adică iunie sau ceva, nu? Mai iunie. La fiecare depinde de fiecare. Practic te duci lângă el și îl întrebi. Tu când vrei să te ridici la cer? Nu, când se usucă, pleacă el. Radu? Maxim, te rog, deschide ușa.
Mi-a ajuns. Nu mai pot aici. Mă duc M-am dracului. uscat aici. Scuză-mă, pomule de Crăciun, viziunea mea este mai intelectuală, așa. Aș vrea să te întreb, ce anume te-a deranjat pentru a-ți procurație această deplasare? Zine, Cum ar zice, Răducu. Da, nu știu, Păi a anul ăsta e mai dificil. Trebuie să mă operez când ies din spital. Și îl arunci odată cu piciorul. Atunci îl faci sau atunci îl arunci? Ce legătură are? Spune, Miron, mi-ai vrut să spui ceva. Când îl strângi, nu știu. Când ies din spital. Corect. Da, că te bucuri că îl vezi și strângi în brațe, așa e. Da, sau de multe ori îl arunci fără să-l mai strângi. Ceva te-a deranjat la el. Miron, ai mai vrut să spui ceva? am vrut să spun că e bine să-ți faci jos de un brat bine educat, care să fie, de exemplu, să fie cu bun simț. să aibă și referințe culturale, cum îmi place mie să spun. Și facultate. De exemplu, îi place să asculte Paraziții și ține minte versul care spune: dacă nu ești binevenit, pleacă. Atunci, pentru că el a internalizat treaba asta, știe că nu mai este binevenit. Cumva pot să duc, dacă îmi permiți discuția, și pe panta, ar fi ok dacă ar fi o brădiță? Dar atunci nu mai pleacă. Că nu mai lași. Nu mai lasă să Atunci nu, plece. da. Dar dacă se usucă, nu mai lasă să plece. Asta e chestia, dacă ar fi o brădiță uscată, ai ține în continuare? Normal că iei pensia, cum să... Merge mai departe. Altă întrebare. Dacă ar fi să fii blocat pentru o săptămână într-un film de Crăciun, ce film ai alege? Dacă tu ai fi în interiorul unui film, da? În povestea unui film, indiferent ce personaj, în ce film ai rămâne, ai alege să fii blocat de Crăciun? Așa ne întreb de parcă fiecare știm câte 20 de filme de Crăciun. Ok, am să vă dau câteva repere. Trebuie să fie neapărat de Crăciun. Nu neapărat de Crăciun, dar ar fi frumos să fie de Crăciun, vorbind despre Crăciun de oră. Da. Eu am unul, dar nu e chiar cu Crăciun, dar e cu iarnă. Te rog. Și te rog să fii blocat tu jucându-l pe Arnold Schwarzenegger. Și corect. Nu. Nu, că el n-a făcut. Nu știu dacă a făcut filme cu iarna, dar oricum. A făcut Batman și Robin. Tocmai el aducea iarna. El era Mr. Freeze, da. Ai făcut unul ăla când își căuta un cadou de Crăciun pentru fiul său. Corect. Nu știe nimeni cum îi spune, dar eu știu că e filmul cu el. Și mie mi-ar plăcea și să a făcut Gemini când, mă rog, a fost conceput de Crăciun. Dar nu cu era Danny DeVito, da. Danny DeVito. Zi, Miron. Mie mi-ar plăcea să fiu blocat în filmul și cumva să se întâmple aceeași zi de mai multe ori la infinit. Ziua cârtiței, nu-mi zici. Exact, mi-ar plăcea să fiu în filmul ăla. Ăla e cel mai bun film. Mi-ai luat-o. Deci tu te-ai umplut de sens, tu ești în extrasens. Adică cum să fii blocat într-un film care e blocat într-o secvență. Exact. Genial. Exact. Mergem la Răducu. A mie nu mi-ar plăcea să mă blochez. Da, așa e întrebarea. Dacă... Dar nu mă blochez, dar eu nu mă blochez. Ok, trecem. Nu se blochează, domnule. Și chestia cu blocatul are alte valențe la Radu. Mergem mai departe. Nu am nici eu... N-am un film de Crăciun, am tot un film cu iarnă. Îmi pare rău că v-am întrebat asta de la telespectatorii noștri. Spune, filmul cu iarnă. M-aș lăsa blocat în filmul cu iarnă The Revenant. Și tu ai fi ursul ăla, de doarme în el, cum îi zice, hotelul ăla, Elanul. Nu, indianul ăla de-l spânzură, la mijloc. Ai fi intestinul subțire al elanului. Indianul, da. Indianul. Frumos. Cătă? Eu aș vrea să fiu blocat în filmul de Crăciun Die Hard 1. Corect. Atunci ai lăsat Die Hard 2. Sau 3. Jesus, exact la ea. Da, spune, de ce? Și ce ai vrea să fii? Great minds think alike. Ce aș vrea să fiu? Păi aș vrea să fiu ăla rău, dar să nu-l bată Bruce Willis. Aș vrea să fiu ăla rău.
Bine, oricum Bruce Willis îi bate pe toți, dar eu aș vrea să fiu ăla rău și să nu mă bată Bruce Willis. Păi dacă ești blocat acolo, o să tot încerci, poate o să reușești. Aș putea să fiu blocat până la scena în care îl bate. Da, exact, până se împlinește. Exact. Și când vine să te bată, op, sunt blocat de Crăciun încă o dată. Da. E un film de Crăciun și ăla. Serios. Da. Și eu în Die Hard, clar, de departe să fiu blocat. Aș vrea să fiu, dar nu mai știu exact cum îl cheamă, poate voi știți care sunteți mai puternici pe film. Polițistul ăla care juca în NYPD, dacă îl mai țineți minte, ăla mic care nu credea nimic. Și zicea, McClane, nu te mai băga în toate chestiile astea. Știi, nu lăsa să meargă nicăieri. Și ăsta tot timpul făcea, McClane făcea, era foarte dur. Ăla, tot timpul, McClane, no! Deci ai vrea să spui la nesfârșit în nu lui McClane. Da. E singurul care îl poate enerva și face, ceilalți, la muză, de asta le enervează. Mergem mai departe. Asta este întrebarea la care aș vrea să răspundeți rapid. De câte ori ai văzut, domnule Cucu, Home Alone? O singură dată, când am fost mic, că nu-s nebun. Numai puțin? O singură dată. Avem și radarul minciunii. Da, spui adevărul. Miron, de câte ori ai văzut Home Alone? Nu mai știu. De câte ori se dă, mă uit. Ia! Aplauze! Felicitări! Acesta e nebunul adevărat. Da. Radu Lărgeanu, de câte ori ai văzut Home Alone? Da, nu știu, sunt de acord cu Miron. Nu mai știu. Bravo! Nu mai țin. Cătălin, Radu a jucat în el. Eu am jucat. Era ăla cu o singură. El era Joe Pesci. Cătălin, Era cu singur picior. Eu am văzut Home Alone de mai multe ori decât ăștia doi. Bravo! Pentru că îl am în program și acum mă uit, când se dă imediat pe ProTV. Așa Imediat se dă. mai dăm, imediat plecăm. De-aia ne grăbim, îi mai dăm o șansă domnului Cucu. Domnul Cucu, încă o dată. Dar de ce ați aplaudat toți că ați văzut de mai multe ori? Ca și când dacă l-am văzut odată, îi de rău. E de rău. Ești Ghost Rider de la. Ești Ghost Rider. Ești cel mai foarte urât. De 2 ori l-am Ești văzut, hater. nu recunosc. De 2 ori. Așa. Pus dracu după Toilet 10 ani paper să mă de mai aia. uit odată. Se întâmplă miracole de Crăciun. La naiba. Da, Crăciun fi mai bun. Tu sigur vrei să ai Home Alone în brad. Ăsta e Da. obiectivul principal. Home Alone. Home Alone în brad. Sigur vrei să ai Home Alone în brad. Bună. Mergem până nu ne destructurăm complet bruma de logică. Continuați propoziția. Nu ar fi Crăciun fără Cătălin. Cârnați. Radu. Și calta... Stai că n-am terminat. Și caltaboș, și jumere, și dragoste, și cozonac, și pom de Crăciun, și colinde, și Home Alone la televizor, și zăpadă, și sanie cu zurgălăi, și bunici, și coș din care iese fum, și pădure înzăpezită. Mulțumim, n-are rost trecem la următoarea întrebare, dacă mai are cineva ceva de Am eu una. Am și eu una. Bine, Miron. N-ar fi Crăciunul fără Christmas party-urile din cluburi. Perfect. Mulțumim. Mai ales Miron care stă de 6 luni în garsonieră. Da. Exact. El buții face singur. Ăla e primul lucru pe care îl fac în... Mai poți să faci odată Dau buții și să ne dai o replică din celebrul tău fan numărul 1, care este Arnold Schwarzenegger. Liniște. Zic cum zice Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone, într-un club. În timp ce buții. Merry Christmas, everyone! Dacă cumva o să ajungă peste ocean emisiunea asta, sper să o vadă și să mă îndeplinească. O să ajungă peste ocean, dar într-o sticlă cu dop. Scuză-mă. Te rog să o mai zici o dată. Merry Christmas, everyone, buții și termină cu Come with me if you wanna live. Da? Ăsta îl folosim ca teaser, da? Și... Merry Christmas, everybody!
Come with me if you want to live. Ceva mai groaznic nu există. Nu se poate, trebuie să-l dăm afară. Nu există. Trebuie deconectat, Din trebuie sărbătorile deconectat. noastre. Trebuie deconectat. Radu? Îmi pare rău Da, nu am pentru nimic asta. Mai ai ceva de completat? Mai ai ceva de completat? Eu nu am, Adrian vrea. Bun, știu, ajunge și la Adrian. Adrian, Nu nu ar fi neapărat. Crăciun, continuați, nu ar fi Crăciun fără... Gripă de orice fel. Și tot Acidul sulfuric! Domnilor și domnilor! Și să o terminăm doar o mică completare la Cătă, perfect a răspuns, doar dacă îmi permiți Cătă, știi mințile mari. Da. Think alike. Nu ar fi Crăciun fără ler. Așa. Lerul e ler. Mai groaznic și decât ce-am zis eu. Bun, mergem la penultima întrebare, care este: cum reușește Moș Crăciun să împartă toate cadourile într-o noapte? Cucu. Nu reușește, nu le împarte, este o legendă. El este atât de prost și atât de beat că merge cu renii aia și se dă cu sania aia pline de cadouri de o parte și de alta și nu mai zboară cadourile care pe unde merg. Pentru că niciodată la nimeni nu vine cadoul cerut. Eu știu asta. Da, îți dai seama că se dă de cupola cerului ca să zboare cadourile prin toată lumea. Nu se dă așa de doi brazi. Nu că e beat, se dă de doi brazi. Păi, se dă de cupola cerului, dar el e beat și de pe cupola cerului. Așa, și-o picea doi brazi pe cupola cerului. De fapt, cupola cerului e ținută de doi brazi, atlanților. Și am ajuns la ultima întrebare. Încă o dată, Crăciun fericit tuturor celor care au urmărit Atlanții culturii române. Ultima întrebare, o întrebare a Fulger. Nu. Scuză-mă, Rădu, cu sănătate e un aspect sensibil. Bine, sănătate tuturor. Radu a început pregătirea pentru operații deja. Deja numără descrescător. Da. Întrebarea Fulger vine de la mitică Sorin Dragomiroiu din Gilău, județul Cluj, care ne întreabă: cu nucă sau cu mac? Clar. De ce poate să întrebe? Dar de ce întreabă mitică? De ce ar întreba așa ceva? Mitică, ce-i cu tine, mitică? Clar. Să ridice mâna dreaptă cine e cu macul. Bă, și voi doi, dacă vreți să mai fiți în emisiune. Ridice mâna stângă cine e cu nuca. Tu ce faci, Dragoș? Bun, s-a votat. Macul rămâne. Dacă aveți o urare de Crăciun, să o faceți telespectatorilor noștri, Răducu, și cu asta am încheiat. Vă pupăm, ne vedem săptămâna viitoare. La mulți ani, Crăciun fericit, sărbători frumoase și să ne vedem cât mai repede sănătoși și bucuroși și să ne vedem odată că nu mai putem și ne stingem de dorul vostru. Mulțumim, Cătă. Crăciun fericit. Cucu. Stați în casă iarna asta până trece COVID-ul, că altfel chiar o să le întâlniți pe Moș Crăciun. Ok, Miron. Rugăm să ne scuzați pentru toate derapajele astea. Pentru emisiune. O facem cu, Dar nu, Miron, o facem cu dragoste. Miron, nu da ambigu, dă-o direct, domnul Măniciu, vă rog frumos să mă... Nu da ambigu. Domnul director, vă rog, aveți milă. Nu mă pedepsiți prea grav. Ok, încă o dată Crăciun fericit, aveți grijă cum petreceți. Exagerați în toate și cu moderație. Exagerați cu moderație. Pa, v-am pupat! Noapte bună, Crăciun fericit! Nu beți mult! Sărbători fericite! Să ne vedem cu bine. Ce Crăciun? Că nu e niciun Crăciun. Cum să nu e? E. Nu e. Acum să nu e e? blocat. Acum nu se mai face. Crăciunul e pe pauză. Cum să Opriți-l nu pe e? Cucu, scoateți-l. Trebuie dat afară. I'll be back.